Odihnă, când vezi să-i fie pomenit de aici. Nu vă faceți că vine părinte. Înțelepciune drept și ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, Tatăl nu judecă pe nimeni, ci toată judecata a dat-o Fiului, pentru ca toți să cinstească pe Fiul, precum cinstesc pe Tatăl. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele de noastră, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În veci pomenirea ei. În veci pomenirea ei. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii, deschide-ne nouă, binecuvântată Născătoare de Dumnezeu. Să nu perim cei ce nădăjduim într-o Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfânt ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum a sosit vremea care îi sfințește de tot și ne așteaptă de Tul judecător. Și te întoarce suflete către pocăință, strigând cu lacrimi ca și păcătoasa, Doamne, miluiește-mă!
Să luăm aminte, pace tuturor. Și Domnului Tău, Domnul este lumânarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este păzitor vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Înțelepciune. Din epistola către Evreia Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, cela ce sfințește și ceea ce sunt sfinți din unul sunt toți. De aceea nu se rușinează să-i numească frați atunci când zice: spune voi, fraților mei, numele Tău milo cu biserici, te voi lăuda. Și iarăși întrânsul îmi voi pune nădejdea mea. Și încă o dată, iată eu și pruncii ce mi-a dat Dumnezeu. Deci de vreme ce pruncii s-au făcut părtați sângelui știuful acela cel și l-a împărtășit aceasta, ca să surpre prin moartea sa pe cel ce are stăpânirea morții, adică pe diavolul, și să izbăvească pe ceea pe care frica morții ținea rubie toată viața, că el n-a luat nici cum firedelile ce sămânța lui Avram a luat. Pentru aceasta datorera întru toate se asemenea fraților, ca să fie milosiși credincioși arele în cele către Dumnezeu, pentru ispășirea păcatelor poporului, căci prin ceea ce a pătimit el însuși fiind ispitit, poate și celor ce se ispite să le ajute. Pace ție, cititorule! Și Duhului Tău, aleluia, aleluia, aleluia! Înțelepciune drept și ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Și Duhului Tău! Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, în vremea aceea s-a suit Iisus în Ierusalim, iar în Ierusalim, lângă poarta oilor, era o scăldătoare care se numea pe evreiește Vitezda și care avea 5 pridvoare. În aceste pridvoare zăcea mulțime multă de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, așteptând mișcarea apei. Căci un înger al Domnului se pogora din când în când în scăldătoare și tulbura apa. Și cel care intra întâi după tulburarea apei se făcea sănătos. Ori de ce boală era cuprins. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru casa aceasta și pentru robii lui Dumnezeu care sunt de față, pentru sănătatea, mântuirea și împlinirea tuturor cererilor care sunt de folos și spre mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul arhiepiscopul nostru Iustinian, pentru preasfințitul nostru Iustin, pentru cinstita preoțime și întru Hristos diaconime, și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos oaște Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice Domnului să ne rugăm.
Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce pătimesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh, ca să se pogoare peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare, treimii cele mai presus de fire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și trupurilor și zgonitoare toată puterea cea potrivnică, pentru ca să îi se trimite harul izbăvirii și binecuvântare Iordanului pentru toți care au trebuință de ajutor și folosință de la Dumnezeu, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței prin treimea cea de o ființă, pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să ne arate pe noi fi și moștenitori ai împărăției sale, prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tunecazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, cel mare într-un sfat și minunat în lucruri, făcător la toată făptura văzută și cea nevăzută, cel ce păzește așezământul Tău și dai mila Ta celor ce Te iubesc pe Tine și păzesc poruncile Tale, cel ce primești lacrimile cele de umilință ale tuturor celor din nevoi, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu năluciri, înfricoșându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând: iată, te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai greșești. Încă și din tine ai făcut ochi sănătos și poruncind să se spele prin cuvânt, ai făcut să se sălășluiască lumina. Cel ce oprești valurile patimilor celor potrivnice și potolești marea cea sărată a acestei vieți și îmblânzești pornirile cele grele de purtat ale plăcerilor, însuți iubitorile de oameni, împărate, cel ce ne-ai dat nouă să purtăm veșmânt luminat ca zăpada din apă și din Duh. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, trimite-ne nouă binecuvântarea Ta care spală întinăciunea patimilor. Așa ne rugăm, cercetează neputința noastră bunule și tămăduiește cu mila Ta bolile noastre cele sufletești și trupești, pentru rugăciunile prea curate, prea binecuvântate, stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor cereștilor și celor fără de trup puteri, pentru rugăciunile cinstitului măritului prorocului înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților, măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinții noștri Mardascăl ai lumii și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigore de Dumnezeu Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, cu ale celor între sfinți părinții noștri Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhii Alexandriei, ale celor între sfinți părinții noștri Nicolae, Arhiepiscopul Mirerul, Lichiei, Spiriton al Tunitunde, făcătorii de minuni, ale sfinților ierarhi Calinic de la Cernica, Nifon de la Craiova, Iosif cel Nou de la Partoș, Ereș și Sava de la Alba Iulia, ale sfinților măriților marilor mucenici Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, zvorătorul de mir, Teodor Tiron, Teodor Stratilat, Ioan cel Nou de la Suceava,
Serghie și Vah, Ioan Valahul și Nicolae, cu ale Sfintelor Mucenițe Filoftea și Tatiana de la Curtea de Argeș și Tatiana de la Craiova, și ale tuturor Sfinților, bunilor, biruitorilor mucenici și mucenițe, ale Sfinților Măriților, făcătorilor de minuni fără de arginți, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelimon și Ermolae, Samson și Diomid, Mochie și Anichita, Laleu și Trifon, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim de la Tismana, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, ale preacuvioasei Maicii noastre Parascheva, Sfinților a căror pomenire o săvârșim, și pentru ale tuturor Sfinților, ale Sfinților Drepților Dumnezeiești, Părinții Ioachim și Ana, și păzește, Doamne, pe drept credincioși și robii Tăi, dându-le lor sănătate sufletelor și trupurilor, și împlinește toate cele ce sunt de trebuință obștii acestea creștine, care slujește Ție și le fii lor întru toate milostiv. Adu-ți aminte, Doamne, de toată episcopia drept credincioșilor, care drept învață cuvântul adevărului Tău, de tot cinul preoțești și călugărești și de mântuirea lor. Adu-ți aminte, Doamne, de cei ce ne urăști, de cei ce ne iubesc pe noi, de frații noștri care slujești și stau de față, și de toți aceia care din binecuvântate pricini nu s-au întâmplat să fie aici și ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii. Adu-ți aminte, Doamne, și de părinții și frații noștri care sunt în robie și în supărări, și miluiește pe dânsii după mare mila Ta, izbăvindu-i de toată nevoia. Tu ești izvorul tămăduirilor, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului, de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Fie, Doamne. Pleacă, Doamne, urechea Ta și ne auzi pe noi. Tu, Cel ce ai primit a Te boteza în Iordan și ai sfințit apele, și ne binecuvintează pe noi pe toți, care prin plecarea capului nostru arătăm semnul supunerii și ne învrednicește a ne umple de sfințenia Ta prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, și să ne fie nouă, Doamne, spre sănătatea sufletului și a trupului. Că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvântă moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra potrivnicului dăruiește, și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește, și cu crucea Ta păzește-L pe poporul Tău. Se binecuvintează, se sfințește casa aceasta. Stropire cu apă sfințită în numele Tatălui. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește, și cu crucea Ta păzește-L pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește, Hristos în mijlocul nostru. și cu crucea Ta păzește-L pe poporul Tău. Hristos în mijlocul nostru. Hristos în mijlocul nostru. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Hristos în mijlocul nostru. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește, și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Hristos în mijlocul nostru. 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 Hristos în mijlocul nostru.
Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu sufletile deților celor ce s-au săvârșit. Odinește, Doamne, și sufletul roabe Tale, că însuțești iubitor de oameni. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. N-acurată și prea nevinovată Fecioară, ceea ce-a născut pe Dumnezeu cu trup fără sămânță, pe acela roagă să mântuiască și sufletul roabei Tale. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, ție auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitei roabelui Dumnezeule Ișca, pentru ca să-i se ierte ei toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul ei unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertare păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeului nostru să-i cerem. De ei, Doamne, Doamne, odinește om! Că Tu ești învierea și viața și odihna sufletului adormitei roabei Tale, Lișca Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și la Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În veci pomenirea ei, În veci pomenirea ei, în veci pomenirea ei, în veci pomenirea ei. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta cea de a treia zi cu harul Tău le-ai dăruit puterea de a lega și a dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dânsi și pe pământ s-au legat și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dânsi și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ne-ai învrednicit și pe noi, smeriții și nevrednicii robii Tăi, să fim moștenitori ai aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule Împărate, prin mine, smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă roabei Tale, ca orice a greșit ca un om în această viață, Dumnezeu să o ierte, să o odihnească. Și iartă ei toate câte a păcătuit cu cuvântul sau cu lucrul sau cu gândul, dezlegând-o și de legătura pusă în orice chip asupra ei, cu care ea însăși din mânie sau din altă pricină s-a legat pe sine, sau de la hiereu sau de la altcineva a suferit o alunecare ca aceasta, din invidia și prin lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunule și mult îndurate ca sufletul ei să se așeze cu sfinții, care din veac au bineplăcuție, iar trupul să se dea firii cele zidite de Tine. Că binecuvântat și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne noastră și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșeților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În veci pomenirea ei. În veci pomenirea
aici afară, la afară. Nu pleca, oacă înapoi, nu-i înturna, oacă înapoi, nu-i înturna, orba dar cât noi ne-am rugat, orba dar cât noi ne-am rugat, o nepoță când ori veni, mama bună n-or găsi, oacă-mă crucea pe părete, oașă-mă mormânt iarbă verde. Oacă de iasă din ocol, oacă de iasă din ocol, oasă mână un pic de dor, oasă mână un pic de dor. Uite, multă luminată. Mai pară, 3 metri să sta. 10 în 10. Vai, tutto fosse. Questa fatta punta si apre, vai a... Pune-le acolo, că mă mână la nasul, acolo, și apoi după aceea gata, pe de acolo. Tine vezi pomenirea ei, te vezi pomenirea ei, din neam și Băi! Eu am zis că așează. Da, ce? Că niște Nu, am zis că să punem așa. așa e bine. Da, bine, frate. Așa. Că acolo mi-a Așa, și-o pune cu capul la deal, Da, nu? sigur. Haide numai posta aceea în nasul, să punem de la vale. Stai, Fericiți fără de prian în cale, care o Bine e cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. unde s-ar îndrepta căile mele.
ca să păzești poruncile tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi dreptățile tale. Lăudate voi într-o dreptare a inimii, ca să învățe judecățile dreptății tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptățile tale. Cu toată inima te-am căutat pe tine, să nu mă lepezi de la porunci. Care m-a primit pe mine și aceea ca din toți pe care mi-a dat mie, să nu-i fie credincioși și să înviești pe ei în ziua cea de apoi. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Născătoare de nedărătoare, bucură-te cea ce ești plină de dar, Maria Domnului este cu tine. Binecuvântată ești între femei, binecuvântată ești pe rodul Părintele tău, că ai născut nouă pe Hristos, ca Mântuitorul sufletelor noastre. Dea Sfânta Maria Maica, ne roagă-te pentru noi păcătoși, acum și ceasul morții noastre. Amin. Ești pomenirea ei, În vezi pomenirea ei, în vezi pomenirea ei, în vezi pomenirea ei. Dreptățile tale. Bună-mi ești mie legea gurii tale, mai mult decât mii de comori de aur și de argint. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitei roabe lui Dumnezeu Lișca, pentru ca să-i se ierte ei toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul ei unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu împărăția cerurilor și iertarea păcatelor ei de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeului nostru să-i cerem. De Doamne, Doamne, odinește-o! Că Tu ești învierea și viața și odihna, adormite loabe tale, Lișca Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-o pe roaba ta, poruncile
poruncile tale, miluiește-o pe roaba ta. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, înțelepțește-mă și voi învăța poruncile tale. Miluiește-o pe roaba ta, poruncile tale, miluiește-o pe roaba ta. Spusul-mi au călcătorii de lege de șertăciuni, dar nu sunt ca legea ta, Doamne. Miluiește-o pe roaba ta, poruncile tale, miluiește-o pe roaba ta. Toate poruncile tale sunt adevăr, pe nedrept m-au prigonit, ajută-mă. Miluiește-o pe roaba ta, poruncile tale, miluiește-o pe roaba ta. De la toată calea cea rea mi-am oprit picioarele mele, ca să păzesc cuvintele tale. Miluiește-o pe roaba ta, poruncile tale, miluiește-o pe roaba ta. Umilit am fost până în sfârșit, Doamne, viază-mă după Ioan și Tire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, zicea Domnul, eu sunt ușa, de va intra cineva prin mine, se va mântui și va ieși și pășune va afla. Furul nu vine decât ca să fură și să junghie și să piardă. Eu am venit ca viață să aibă și din belșug să aibă. Eu sunt păstorul cel bun își pune sufletul pentru oile sale, iar cel plătit și cel care nu este păstor și ale cărui oi nu sunt ale lui, vede lupul veni și lasă oile și fuge, și lupul le răpește și le risipește. Dar cel plătit fuge pentru că este plătit și nu are grijă de oi. Eu sunt păstorul cel bun și cunosc pe ale mele și ale mele mă cunosc pe mine. Precum mă cunoaște Tatăl și eu cunosc pe Tatăl și eu îmi pun sufletul pentru oi. Am și alte oi care nu sunt din staulul acesta și pe acelea trebuie să le aduc și vor auzi glasul meu. Și va fi o turmă și un păstor. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În veci pomenirea ei. În veci pomenirea ei. În veci pomenirea ei. Nu mă părți, încetul. Să nu iasă pâinele sub pier. Să nu iasă pâinele sub pier. Încetul. Și nu, până nu fixați, nu o lăsați. Nu scoateți până nu fixați mai în sus, și cum trebuie. Nu. Bun. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta,
Rugăm Înălția uși-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru digna sufletului adormite roabe lui Dumnezeu Inișca, pentru ca să-i se ierte ei toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul ei unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu împărăția cerurilor și iertarea păcatelor ei de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeului nostru să-i cerem. Doamne, Doamne, odihnește-o! Că Tu ești învierea și viața și odihna sufletului adormite roabei Tale, Ilișca Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Numele Tău, aleluia. Pașii mei îndetează-i după cuvântul Tău și să nu mă stăpânească nicio fără de lege. Numele Tău, aleluia. Necazuri și nevoi au dat peste mine, dar poruncile Tale sunt gândirea mea. Numele Tău, aleluia. Aproape ești Tu, Doamne, și toate poruncile Tale sunt adevăr. Departe de păcătoși este mântuirea, când dreptările Tale n-au căutat. Numele Tău, aleluia. Căpetenile m-au prigonit în zadar, iar de cuvintele Tale s-a înfricoșat inima mea. Numele Tău, aleluia. Să se apropie rugăciunea mea înaintea Ta, Doamne, după cuvântul Tău mă înțelepțește. Numele Tău, aleluia. Dorit-am mântuirea Ta, Doamne, și legea Ta cu jetarea mea este. Numele Tău, aleluia. Viu va fi sufletul meu și Te va lăuda, și judecățile Tale vor ajuta mie. Rătăcit-am ca oaie pierdută, caută pe roaba Ta, că poruncile Tale nu le-am uitat. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Ceata Sfinților aflat izvorul vieții și ușa raiului. Să aflu și eu calea prin pocăință, eu sunt
Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, în numele Domnului Preacucernice, Părintele Cuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților și întru tot lăudaților apostoli, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar cel înviat a patra zi din morți și ale tuturor Sfinților, sufletul adormitei roabei sale, Elișca cea mutată de la noi, în corturile drepților să o așeze, în sânurile lui Avram să o odihnească și cu drepții să o numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne noastră și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletului adormite roabe Tale, Elișca, și fă ei veșnică pomenire. În veci pomenirea ei, în veci pomenirea ei, în veci pomenirea ei. Dumnezeu să o ierte, să o odihnească, Dumnezeu să o privească Sfântul Crăciun. Hai să punem. Să punem întâi de aici, să punem gardul. Hai să luăm asta. La limanul Tău celin alergând strică-te Tine, scoate din stricăciune viața mea mult milostive. Doamne, odihnește-o cu drepte preroaba Ta, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormite roabe Tale, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, cela ce-ai făcut și ai zidit pe om. Iar noi, pământenii din pământ, suntem zidiți și într-o același pământ vom merge, unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare cu cântare, aleluia, aleluia, aleluia. Care desfătare lumească este lipsită de întristare, care mărire stă pe pământ neschimată. Toate sunt mai neputincioase decât umbra, toate mai înșelătoare decât visurile. O clipă numai și pe toate acestea moartea le primește, ci în lumina feței Tale, Hristoase, Dumnezeule, și în întrucirea frumuseței Tale,
pe ceea pe care a ales-o ca un iubitor de oameni. Vai, când cazare sufletul, despărțindu-se de trup. Vai, când lacrimează el atunci și nu este cine să-l miluiască pe dânsul. Către îngeri ridicându-și ochii, în zadar se roagă. Către oameni mâinile întinzându-și, nu are cine să-i ajute. Pentru aceasta, iubiții mei frați, cunoscând scurtimea vieții noastre, adormite să-i cerem odină de la Hristos și ușile raiului să-și deschidă și moștan împărăției sale să te arate și iertare să-ți dăruiască de cele ce ai greșit în viață, iubitoare-o de Hristos. Fericiți veți fi când din pricina mea vă vor ocără și vă vor pregoni pe voi și mințind vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Să mergem și să vedem în morminte că oase goale este omul, mâncarea vermilor și putreziciune, și să cunoaștem ce este tăria, frumusețea și podoaba. Bucurați-vă și vă veseliți, căci plata voastră multă este în ceruri. Să auzim ce striga tot Țuitorul. Vai de cei ce caută să vadă ziua cea înfricoșătoare a Domnului, căci aceasta este întuneric pentru că va lămuri toate prin foc. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cum izvorăși lapte din pieptul tău, Fecioară, cum rănești pe rănitorul făpturii, precum știe cel ce-a izvorât apă din piatră, pârai de ape poporului celui însetat, precum este scris. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău fericit este calea în care mergi astăzi, suflete, căci s-a gătit ție loc de odină, către tine, Doamne, voi striga. În înțelepciune. Din epistola întâi către Tesaloniceni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, despre cei ce au adormit, nu voi să fiți în neștiință,
ca să nu vă tristați ca ceilalți care nu au nădejde. Pentru că de credem că Iisus a murit și a înviat, tot așa credem că Dumnezeu pe cei adormiți într Iisus îi va aduce împreună cu El. Căci aceasta vă spunem după cuvântul Domnului, că noi cei vii care vom fi rămași până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți. Pentru că însuși Domnul, într-o poruncă la glasul arhanghel și într-o trâmbiță al Dumnezeu se va pogorî din cer și cei morți într Hristos vor învia întâi. După aceea noi, cei vii care vom fi rămași, vom fi răpiți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și așa pururea cu Domnul vom fi. Pace ție, cititorule! Și Duhului tău, aleluia, aleluia, aleluia! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Și Duhului tău! Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte. Zisa Domnul către iudei care veniseră la dânsul: adevărat, adevărat vă spun vouă, cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel care m-a trimis pe mine, are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Adevărat, adevărat vă spun vouă, că vine ceasul și acum este când morții vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și care vor auzi vor învia. Căci precum Tatăl are viață în sine însuși, așa i-a dat și Fiului să aibă viață în sine însuși și a dat lui putere să facă judecată pentru că este Fiul omului. Nu vă mirați de aceasta, căci vine ceasul când toți cei din morminte vor auzi glasul lui și vor ieși cei care au făcut cele bune spre învierea vieții, iar cei care au făcut cele rele spre învierea osândei. Nu pot eu să fac de la mine nimic precum mă aud judec, dar judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut voia mea, ci voia Tatălui meu care m-a trimis. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamne, cât s-au mulțit durerile mele în inima mea, mângâierile Tale au veselit sufletul meu. Cuvinte ale psalmistului David din Cartea Psalmilor, Psalmul 93, versetul 19. Îndurerată familie, întristați ascultători, aceste cuvinte profunde ale psalmistului David evidențiază
suferința mai mare sau mai mică de care avem parte fiecare dintre noi în această viață. Și de cele mai multe ori vedem că parcă de la an la an, de la zi la zi, vremurile în care trăim noi astăzi, parcă suferințele iau o amploare foarte mare. Și de cele mai multe ori, fiecare dintre noi ne punem întrebarea, oare de ce trebuie să suferim în această viață? Oare de ce viața aceasta ne încearcă atât de mult? Oare de ce trebuie să fim și să trudim atât de mult? Cu alte cuvinte, oare de ce trebuie să ne întristăm? De ce trebuie să suferim atât de mult? Și răspunsul la această întrebare ne-l dă Mântuitorul nostru Iisus Hristos atunci când ne spune: în lume necazuri veți avea, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Și tot Mântuitorul ne spune: dacă pe mine m-au prigonit în această viață, și pe voi vă vor prigoni. Cu alte cuvinte, Mântuitorul vrea să ne spună tuturor că dacă El a avut parte de suferință în această viață, și noi nu putem să trecem prin această viață fără să avem de purtat crucea suferinței. Și așa cum v-am mai spus, de multe ori, suferința acestei vieți este atât de grea că simțim uneori că am pierdut orice nădejde și orice speranță de ca lucrurile să se schimbe și să se întoarcă în bine. Însă nu trebuie să fie așa. Învățătura noastră de credință ne învață că omul, oricât de greu ar suferi în această viață, oricât de mult ar încerca, nădejdea nu are voie să-și o piardă niciodată. Pentru că Dumnezeu, în atotștiința sa, în nemărginita sa iubire de oameni, știe de ce ne încearcă, știe de ce ne trimite aceste suferințe și nu le trimite întâmplător, iubiți și cinstiți credincioși. Le trimite de multe ori pentru a ne încerca credința, pentru a vedea dacă suntem adevărați creștini, dacă știm să stăruim în rugăciune, dacă știm să-i cerem ajutorul, dacă atunci când suferim nu ne întoarcem fața de către Dumnezeu. Să ne aducem aminte de dreptul Iov, care atât de multe daruri și atât de mare binecuvântare a primit de la Dumnezeu. Și totuși era un om credincios, era un om cu frică de Dumnezeu. Nu ieșea, ne spun paginile Sfintei Scripturi, niciodată din cuvântul lui Dumnezeu. Însă Dumnezeu permite vrăjmașului diavol să încerce credința. Și atât de tare a fost încercat, încât a ajuns să-și piardă familia, toate darurile, toate binecuvântările, toate bogățiile adunate până atunci. Și într-un final se îmbolnăvește de o boală incurabilă. Este izgonit din comunitate și trăiește la marginea comunității pe o grămadă de gunoaie, ne spune Sfânta Scriptură, alături de alți suferinți. Și venea de multe ori soția lui și îi spunea: uite în ce situație te-a adus Dumnezeul tău. Dacă tu i-ai slujit lui cu atâta dragoste, cu atâta dăruire, de ce te-a adus în această situație? Blestemă-L pe Dumnezeul tău și leapă-te de El. Iar Iov îi răspunde: de ce vorbești ca o femeie nebună? Dumnezeu a dat, Dumnezeu a luat, fie numele Domnului binecuvântat. Iar această suferință, această încercare se termină, se sfârșește. Dreptul Iov primește vindecare și ne spune Sfânta Scriptură: Dumnezeu i-a dăruit mult mai multe averi și o familie mult mai numeroasă decât a avut până atunci. Iubiți și cinstiți credincioși, suferința aceasta nu poate să facă cu noi decât două lucruri. Poate să ne apropie mai mult de Dumnezeu sau poate să ne îndepărteze de Dumnezeu.
Și este foarte important să medităm asupra acestui lucru și pentru că ne aflăm în săptămâna patimilor, să ne aducem aminte de scena în care Hristos, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, era răstignit între doi tâlhari. Tâlharul de-a dreapta îi adresează următoarele cuvinte Mântuitorului: Pomenește-mă, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Iar tâlharul din stânga continuă să cârtească, continuă să adreseze cuvinte urâte la adresa Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Și spune Mântuitorul tâlharului din dreapta: adevărat zic ție, azi vei fi cu mine în rai. Cu tâlharul a deschis Mântuitorul nostru Iisus Hristos porțile raiului. Dacă a avut această părere de rău, dacă s-a pocăit, dacă s-a îndreptat pentru păcatele sale. Tâlharul din stânga este cel care pierde mântuirea în ultimul moment al vieții sale. Putea foarte simplu să-i pară rău, să se căiască pentru ceea ce a înfăptuit și să moștenească împărăția cerurilor. De aceea și noi, iubiți și cinstiți credincioși, trebuie să fim foarte atenți în această viață, la modul în care ne-o trăim, la modul în care petrecem aici pe pământ, în momentul în care avem parte de suferință, în momentul în care avem parte de încercări, în momentul în care greșim mai mult sau mai puțin și ne simțim sufletul împovărat, să ne apropiem mai mult de duhovnicii noștri, să ne mărturisim păcatele noastre pentru a ne împăca cu Dumnezeu. Numai în felul acesta putem să moștenim împărăția cerurilor. Numai primind trupul și sângele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, primim putere și curaj să ne continuăm călătoria în această viață. Să vă aduceți aminte că atunci când Hristos se îndrepta spre locul răstignirii, avea crucea în spate și a căzut sub povara crucii. Iar în momentul în care El a căzut, Dumnezeu i-a trimis pe Simon Cirineul să-i ducă crucea până la locul răstignirii. Avem tendința fiecare dintre noi, așa cum am spus la începutul cuvântului, de a ne plânge pentru modul în care suferim, pentru greutățile de care avem parte în această viață. În acest sens, am să vă spun o istorioară, că o persoană care întotdeauna se plângea lui Dumnezeu, se plângea și oamenilor, care parte de atâta suferință, că este atât de trist, deoarece el are o viață mai curată decât ceilalți de lângă el, și totuși aceia se bucură și nu au parte de atâtea încercări cum are el. Și într-una din nopți, un înger al Domnului i s-a arătat în vis și l-a dus într-o încăpere foarte mare, unde erau nenumărate cruci, și a cerut acestuia să-și aleagă care vrea el. Erau acolo cruci din piatră, cruci din lemn, cruci din metal, din metale prețioase, din aur, din argint. Și bineînțeles, omul s-a dus să o ridice pe acea mai frumoasă, crucea aceea din aur, care era cea mai mare, și n-a putut să o ridice. Și a încercat el nenumărate cruci să le ridice și nu a reușit să ridice decât o cruce care era din lemn și s-a părut mai ușoară. Iar când s-a uitat cu atenție pe cruce, a observat că este scris numele Lui. Să știți, iubiți și cinstiți credincioși, că Dumnezeu nu ne încearcă mai mult în această viață decât putem noi să purtăm. Nu ne trimitem nici mai multe încercări, nici mai mari suferințe, care să fie peste măsura puterilor noastre. Important este însă să știm și să conștientizăm că trebuie să fim aproape de Dumnezeu și să-i cerem ajutorul, cerându-i ajutorul lui Dumnezeu, asumându-ne suferința de care avem parte, spunând: Doamne, ajută-mă, Doamne, întărește-mă, Doamne, ajută-mi să-mi pot purta crucea vieții mele. Atunci suferința și povara crucii
se transformă în bucurie. În momentul în care suferința este asumată, atunci povara ei nu ni se mai pare atât de grea. Ne obișnuim cu suferința noastră și spunem de cele mai multe ori: sufăr poate pentru păcatele mele, sufăr poate pentru păcatele înaintașilor mei, sufăr pentru că nu mi-am mărturisit păcatele mele, fie cu știință, fie cu neștiință. Sufăr poate pentru că așa vrea Dumnezeu să-mi încerce credința mea. Și trebuie să sufăr, trebuie să mă rog, trebuie să-i cer ajutorul. Gândind așa, iubiți și cinstiți credincioși, ne vom asemăna Sfinților, ne vom asemăna apostolilor, ne vom asemăna Mântuitorului nostru Iisus Hristos, care în momentul în care a fost răstignit pe cruce și era batjocorit, a adresat următoarele cuvinte lui Dumnezeu: Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Suntem convinși că și-a dormit întru Domnul Ilișca și a purtat crucea acestei vieți cu cinste și cu demnitate. Și în aceste momente grele de despărțire, la o vârstă frumoasă de 93 de ani, când pleacă pe ultimul drum, își a rămas bun de la urmașii fiului Vasile, nora Ileană, cu familia, și spune: draga mea noră, tu ai fost pentru mine poate mai mult decât un copil al meu. Îți mulțumesc pentru dragostea pe care mi-ai arătat-o în această viață și mai cu seamă în ultima parte a vieții mele, când am suferit foarte mult. Îți mulțumesc pentru răbdarea pe care ai avut-o, îți mulțumesc de dragostea cu care m-ai înconjurat. Cu alte cuvinte, îți mulțumesc pentru tot ceea ce ai făcut pentru mine. Nu aș fi vrut să-ți aduc atâta suferință în acest prag de mare sărbătoare, de praznic împărătesc, dar nu a fost voia mea, a fost voia lui Dumnezeu. Te rog frumos să uiți cuvintele grele sau poate apăsătoare sau jignirile pe care ți le-am adus datorită suferinței și să-ți aduci aminte doar de evenimentele frumoase de care am avut parte în această viață. Își a rămas bun de la nepoata Maria, la nepoata Lișca cu soțul Ilie și strănepoții Michel, Daniel și Ilaria Alina. Și a rămas bun de la nepotul Vasile cu soția Ioana și strănepoata Sara. Și le spune: dragii mei nepoți și strănepoți, voi ați fost cei care ați adus bucurie și alinare în sufletul meu în momentul în care vă vedeam, în momentul în care mă căutați, mă cercetați, uitam de toate greutățile și de toată suferința. Și parcă în acea zi, în acele clipe, era sărbătoarea cea mai mare din sufletul meu. Vă rog frumos să mă iertați dacă v-am greșit cu ceva în această viață, să nu mă dați uitării și atunci când veți veni la casă părintească, să mă căutați la mormânt și să aprindeți o lumânare, înălțind rugăciune pentru sufletul meu. Își a rămas bun de la Cuscri după copii. Cuscri din Borșa, văduva Viorica cu familia, Ion Bosga cu familia, Aurel cu familia, din Borșa, Ion fiu cu familia, de la Floarea cu familia. Își a rămas bun de la neamurile de la Vișeu, de la văduva Irină Gorzu cu familia, văduva Maria cu familia, de la văduva Ileană cu familia. Își a rămas bun de la nepoți după frați, de la urmașii lui Lupu Palerului, Lupu cu soția și familia, Ileană cu soțul și familia, Viorica cu soțul și familia, Maria cu soțul și familia. Și-a rămas bun de la urmașii lui Nicolae Palerului, Nicolae cu soția și familia, Ion cu soția și familia, Maria cu soțul și familia, Vasile cu soția și familia, Marișca cu soțul și familia, de la văduva Lișca cu Henci cu familia, de la văduva Ioană cu familia. Își a rămas bun
de la urmașii lui Dumitru Palerului, Dumitru cu soția și familia, Ion cu soția și familia, de la cumnata văduva Maria lui Dumitru Palerului. Își a rămas bun de la urmașii lui Ion Paleru, văduva Pălagă din Vișeu, văduva Maria cu familia, de la urmașii lui Ioana lui Lăzăruc din Drăguiasa, la Nița cu soțul și familia. Își a rămas bun de la urmașii lui Petrea și familia, de la Ion cu soția și familia, de la văduva Maria lui Păducel cu familia, de la Ioana lui Zbânăilă cu familia. Își a rămas bun de la toți urmașii lui Ion Paleru de pe coastă, de la urmașii lui Dumitru Paleru de pe Poiană, de la urmașii lui Găvrilă Paleru, de la urmașii lui Samoilă, de la urmașii lui Gheorghe de pe Valea Stârcului, de la urmașii lui Nița lui Tămaș cu familia, de la urmașii lui Todosie Paleru cu familia. Și a rămas bun de la urmașii lui Leana lui Onuț. Și a rămas bun de la toate familiile pălerenilor. Și a rămas bun de la colegiul de serviciu a nepoatei Măriuca, de la parchetul de pe lângă tribunalul Maramureș. Își a rămas bun de la toți vecinii de pe podul Stârcului, de pe Valea Stârcului și de pe Valea Costii. Își a rămas bun de la toate prietenele și cumnatele și de la toți cu care a lucrat la CFR peste 25 de ani. Își a rămas bun de la toți aceia care ați cunoscut-o și ați venit astăzi să o conduceți pe ultimul drum. Și vă spune tuturor, dragii mei, dacă în această viață s-a întâmplat să vă greșesc mai mult sau mai puțin, vă rog să mă iertați, ca iertată de voi să primesc iertare și de la bunul Dumnezeu. Își a rămas bun de la conducerile localității Săliștea de Sus, primărie, biserică, dispensar și poștă. Familia vă roagă ca după ce o vom așeza la locul de odihnă veșnică, să luați parte aici la masa de pomenire. Bunul Dumnezeu să o ierte, să o așeze în împărăția sa cea cerească. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu manese băta cea mare, pleacă pe amorețe cale, o femeie de omenie se duce sub recea glie. Foarte multe au lucrat, angajate tot la stat, de când feciorul murit, mult are sonă căjit. Amutete s-o gătat, lângă el s-o așezat, s-a fi cu el la oaltă, până la dreapta judecată. Dar înainte de plecare, cu dragăștere iertare, la Noreșa ei nepot, pleacă și lasă pe toți. Când din casă eu pornesc, la Norei mulțumesc, m-o îngrijit de bună seamă, m-o îngrijit ca pe o mamă. Mi-o făcut o cinste mare și-o frumoasă înmormântare, Dumnezeu să-i răsplătească fapta bună creștinească.
la cei care ați venit cu mine până la mormânt. Văzând Hristos a înviat și-n ceia lumea am plecat, la vecini și la vecine vă doresc un mare bine, mă las de vecinătate și mă duc ale departe. Învăț să fie pomenirea ei.